Așa cum am prezentat lucrurile, acțiunea primăriei de intervenție pe principalele artere de circulație a fost una destul de promptă, însă din păcate nu același lucru se poate spune și despre modul cum a fost abordată situația pentru celelalte străzi sau alei de blocuri din cartierele lăturalnice din municipiu. Așadar, dacă pe căile de acces aflate la vedere, centru și șoseaua București, s-a intervenit atât cu utilaje și echipe de muncitori pentru degajarea stratului de zăpadă, cetățenii din cartiere au fost nevoiți să acționeze cu forțe proprii, aceștia nebeneficiind de sprijin din partea autorităților. Mai mult, aceștia au sesizat faptul că, spre deosebire de alte puncte în care municipalitatea a amplasat rezervele de materiale antiderapante pe aleile importante dintre blocuri, nici măcar acestea nu au fost asigurate, iar despre vreo intervenție a utilajelor de dezăpezire nici nu poate fi vorba. Una peste alta, marele noroc al giurgiuvenilor este că iarna pare blândă, iar stratul de zăpadă nu depășește încă 10 cm. Întrebarea care se pune însă este ce se va întâmpla dacă iarna s-ar zburli mai tare spre noi, iar zăpada nu ni s-ar mai topi atât de ușor sub tălpi. Autoritățile sunt pregătite să facă față cu succes,